Ai fost cu baba la munte până la urmă? Nu. N-am fost ca datul la întors, vine zisa, că pula. Te duci tu pe ăla odată și dau. I-am zis, dar știi ce mi-a zis? Florine, eu știam că tu stai prost cu banii cu alea. Nu era vorba că aia, plăteam eu totul. Dar mă gândeam după aia că zici că, știi, asta e nu știu cum și... Băga mea și haideți, doamnă, să mergem la munte. Păi da. I-am zis, doamnă, eu nu știu dacă v-ați dat seama dacă eu sunt serios sau nu sunt serios. Păi da, ce dracu. Că după aia cine știe ce zic eu, că ea vrea, știi? Care bani dă un pula mea? Ce am înțeles că are vreo 70-80 de mii de euro la bancă. Eu mă duceam să moară, trăgeam pe ea, îi mai ceream și bani. Moară, frate. După ce i-am cerut, Mișule, i-am dat înapoi. Pe postrăie. Ia uite, nu trebuie să urcăm pe aici. Da, aici să dai un share location în Google. Aici? Păi da. Uite că-ți trimiți eu. Sus pe de-ala aici. Ia uite porumb aici. Unde? Ia uite. Cred că a dat pentru căprioare ceva. Uite, mă, Mișule, vezi? Ți-am zis eu. Ia uite centrala unde e Google. Unde? Ia uite. Noi trebuie să luăm un col. Păi da, eu nu ți-am zis că încolo. Ia uite, bă, că e un drum așa care ne scoate. Mai e un dig? Păi nu, hai să mergem tot așa și după aia coborâm și o luăm pe canal. Păi și ăsta, drumul ăsta. Ia. Uite. Să lasă în jos sau nu să lasă? Nu, hai. Ha? Nu, hai tu pe aici. Stai așa să trimi și rochiși. Nu mai te pățesc aici. Pleci, Mana, Cosmin, Paulica. Da? Uite, aici nu-ți dai seama, Mișule, că e drumul aici. Ți-am trimis-o. Bravo. Auzi, ca să știi, că nu nimerești. Ai înțeles? A, după golul ăsta, mă. Ia. Păi și noi până la stația asta, pe unde am venit, mă, în stație? Am coborât pe partea aia altă noi. Vedeam că la 500 de metri. A, stai mă, că aia e aia pe unde am trecut noi. Acum i-a venit. Bă, aia e unde am coborât noi, acolo. Da. Dar stația mare aici e. Da. Bă, ai știu celofan pungă ceva? Ha, mă, lasă că ne punem ușurel și le facem la spălătorie, ne facem și pe bocanci, peste tot. Da, nu-mi pare rău că am venit frumos. Dar cel mai bun loc ăsta mi se pare, pe culț, aici unde am fost ultima oară. Da, la canal, da. La canalul acolo. Păi, Gogule, când vom veni cu barca, dacă venim, venim aici, la canal și... Dacă le găsim bine, dacă nu căutăm altele. Dă-i din pula mea, până la urmă asta e. Eu sunt sigur că și le lasă de la unii la alții. Da. Lumina asta sunt trași noi. Ce? Lumina asta e trasă nouă pe aici. Auzi? Dar ți-ai luat și tu lacă de la de motor? La ce? La motor? Știi, de poți să legi lacătul să nu... O leg de culanț, de pula mea, de... îmi pun ceva. Uite, mă, că e drum pe jos. Ha? E drum pe jos. Uite-te în gură, faraon. Stai cu vora ăla în jos. Mă, Mișule, mă întorc picioarele.
nu? E 4 până la mașină, mai facem o oră. Da. Stai, să sunt proșuș. Spune, băi, suntem aici în pula mea, a rămas, uite, e Mihai și Mihai e cu golful. Cu golful a rămas aici, trag de el să scut. Și bă, ce va veni, bă, așa vă trebuie. Da. Ți-am zis să... Ți-am zis să stai acasă, dacă eu mai dai și pe nevastă mea să mai vorbească cu ea. Vin după un tractor acum. Ce faci, Jojo? Uite, mergem pe jos, că am rămas... Ești afectat. Am rămas împotmolit cu mașina și ne-a trimis unul aici la fermă să chemăm un tractor. Împotmoliți în noroi. Păi a plouat aici. Nu azi. Nu azi. Am ajuns la Dunăre, ne-am întors înapoi și ne-am dat să plecăm. Uite, ne chinuim 2 ore să împingem la mașină. Dar nu putem. Da, cu aluminiu, da. Da. Și acum mai întârziem, cred că mai facem o oră până la drum, la Greca acolo. Da. Cred că vin pe la un ceas, cred că ajung. Da. Dar acum ce, mergem mâine dacă e. Unde trebuie să mergem? Da? Bine, ha? Ha, papa. Nici nu mai pot, mă dor picioarele, am mers pe jos, bă. Mi s-a lungit urechile, că să știi? Ai avut dreptate. Ia uite, Mișule, aici a pus barieră, mâncați-și. Bine, Jojo, hai că vorbim, papa. Băi, Mișule. Băi, uite-te în gură, faraoane, că noi nu aveam cum să intrăm aici. Știi care e problema? Ne. Că singurul lucru care pe unde putem să intrăm e pe la Prundu. Pe la mine, pe la țară, pe aici. Uite și în față barieră, uite. Unde pula aveți? Uite, nu vezi pe drum, uite aia albă. Sau ce Nu-i pula. mai ai sticla acolo, n-am trecut noi pe acolo. Bă, de-aia trebuie să-mi iau un flex de la pe acumulator. Să-l țin în mașină, e ceva, te ia lasă cu salată, uite pula. Unde vine? Pe aici, David, dacă era aia dat la o parte. Ia uite, băi, Mișule. Nu mai duc, băi, nu. Uitați-i pula asta. Asta cred că e sudată, nu? Bine că am văzut. A, sau o luăm pe jos, nu, ia că mergi pe jos și urci acolo pe sus. Nu cred că e sudată, mă, că trec ăștia cu tractori. Nu, e sudată, nu. E sudată, bă. Nu e. A? Dacă eu zic că e sudată. Să-mi bag pula în gura lor atunci, da. Da, uite, mă, cred că se dă așa, Mișule. Bă, cred că se dă așa, mă, ia. Da, mă, dai la o parte, mă. Stai așa puțin. Așa să se băga. Da, mă. Uite, și noi am urcat pe... Băi! Bă, fii atent, Mișule, că noi nu suntem acolo, mă, mâncați și pula ta. Păi și drumul ăsta unde pula mea duce? Băi! Păi Și noi am venit după stație în partea aia, ba da? Noi am urcat pe partea aia pe stație. Hai! Păi pe aici, am pula mea. La ce să mai urcăm? Că tot acolo nu se poate. Ce-i în gură, faraoane?